Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor și slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Deci am ajuns în Ester 2, capitolul 10, unde Mardoheu o învață pe Ester să păstreze un secret, dacă pot să spun așa. Să nu spună din ce popor face parte. Să păstreze acest secret pentru ea. Și cum spun ce mă interesează când abordare cu care citesc această carte este să înțeleg lucrurile care se întâmplă într-o împărație. Și anume împărație fizică, dar și mai mult într-o împărație invizibilă, în care suntem și în care Dumnezeu este rege, Domnul Iisus este rege. Și azi vreau să aduc anumite elemente care n-am avut timp să le aduc ieri și voi vorbi de 2 versete astăzi și probabil apoi voi împărtăși un studiu de caz, ca să zic așa, biblic, care va ilustra ce vom împărtăși astăzi. Dacă aș face și studiu de caz astăzi, ar însemna să fiu mai lung. Deci astăzi vreau să ne uităm la 2 versete și cu ajutorul lui Dumnezeu mâine să vedem un studiu de caz biblic care ilustră foarte bine acest principiu. Textul, o să citesc două texte. Un text este în Psalmul 50. Psalmul 50. Și versetul sau cred că e 55 imediat. Deci 50 și versetul 15. Psalmul 50, versetul 15. Cheamă-mă în ziua necazului și eu te voi izbăvi, iar tu mă vei proslăvi. Cheamă-mă în ziua necazului și eu te voi izbăvi, iar tu mă vei proslăvi. Un pasaj frumos, foarte cunoscut, un pasaj care poate să fie un cuvânt de mânghiere, de încurajare. În momentele când suntem într-o împrejurare grea, Dumnezeu chiar ne invită, ne dă acest îndemn, zice, cheamă-mă. E extraordinar. Deși Dumnezeu știe, de exemplu, ce se întâmplă, dar zice, cheamă-mă în ziua necazului. Zice, cheamă-mă. Și de ce Dumnezeu spune asta? Pentru că acțiunea Lui depinde de chemarea ta. Depinde dacă îl vei chema sau nu. Intervenția Lui va depinde dacă îl vei chema sau nu. Cheamă-mă în ziua necazului. Și eu te voi izbăvi. Și poți să întreb pe Doamne dacă deja inițial ai exprimat deja dorința ta că vrei să izbăvești. Pe de ce să te mai chem? Izbăvește-mă direct. Nu. Nu așa lucrează Dumnezeu. Deci vreau să te izbăvesc, dar ca să intervin, cheamă-mă. Învață-l să-l chem pe Dumnezeu.
în aspectele, în împrejurările din viața ta, unde este un necaz, unde este o problemă, unde cheamă-L pe Dumnezeu, cheamă-mă în ziua necazului. Eu te voi izbăvi, iar tu mă vei proslăvi. Deci, de obicei, această acțiune de a-L chema pe Dumnezeu, de multe ori, nu mereu, dar de multe ori are de a face cu a chema după El pentru ajutor, pentru că ne aflăm într-o anumită situație. Acum este interesant să vedem un mod de izbăvire. Cum Dumnezeu izbăvește în anumite împrejurări. Are mai multe feluri de a izbăvi, dar în această dimineață, având în vedere ce am început să împărtășesc din Estera 2:10, este un mod anume de izbăvire care aș vrea să vedem. Care uneori, de fapt, nu ne dăm seama că exact prin lucrul respectiv Dumnezeu ne izbăvește. Despre ce vorbesc? Hai să citești Ieremia 33, versetul 3. Ieremia 33, versetul 3. Cheamă-mă și îți voi răspunde și îți voi vesti lucruri mari, lucruri ascunse pe care nu le cunoști. Cheamă-mă și îți voi răspunde. Din nou, acțiunea lui Dumnezeu aici depinde de lucrul acesta, de faptul că îl chemăm. Cheamă-mă și îți voi răspunde. Și îți voi vesti lucruri mari, lucruri ascunse pe care nu le cunoști. Uneori, modul prin care Dumnezeu ne izbăvește e exact asta. Vine și ne spune lucruri ascunse. Vine și ne descoperă lucruri ascunse. Cu alte cuvinte, vine și ne dă acces la anumite secrete. Pentru că un lucru ascuns pentru tine ți-e secret până ți este descoperit. Și un mod de izbăvire este exact asta. Îți voi vesti lucruri mari, lucruri ascunse, pe care nu le cunoști. Și putem înțelege Domnul Iisus când zice, rămâneți în cuvântul meu, veți cunoaște adevărul. Cu alte cuvinte, veți cunoaște, dacă rămâneți în cuvântul meu, veți cunoaște lucrurile care nu le cunoașteți acum, dar le veți cunoaște și zice și adevărul vă va face liber, vă va izbăvi. Un mod de izbăvire a lui Dumnezeu este tocmai asta, să-ți descopere lucruri ascunse, lucruri care nu le știi. De aceea studierea cuvântului, adâncirea în cuvânt, cautarea prezenței lui Dumnezeu și cautarea descoperirii de la El este important. De ce? Pentru că în anumite situații, cheia izbăvirii nu este mâna lui Dumnezeu care intervine, dar este gura lui care îți descoperă lucruri ascunse. Și o să vedem un caz de studiu care ne arată lucrul acesta. Dar ține minte, uneori izbăvirea lui Dumnezeu e exact asta. Dumnezeu care îți spune lucruri ascunse pe care nu le știi. Îmi amintesc cum câțiva ani
Când zic câțiva ani, poate gândești 2-3 ani, nu. Dar îți vorbesc de ani, cred că era în 99, ceva de genul ăsta. Deci, a trecut, suntem în 2020, da. Mi-amintesc într-o zi, o să împărtășesc o mărturie. Într-o zi, primesc un telefon și contextul este acesta. Contextul este, ca să înțelegi un pic ce se întâmplă, contextul este, azi aș vrea să mă încadrez în timp, deci o să închei cu asta. Contextul este un război civil în Congo. Mulți oameni au murit. Și eram într-o perioadă, deci, unde primam numai vești de oameni care mureau. Eram câțiva studenți, să zic, din țara mea, în România atunci, câțiva, eram peste 100. Dar auzeam numai vești de, îl știi pe cutare, da, tatăl a fost ucis. Îl știi pe cutare, da, toată familia lui a fost executată. Deci, primam vești de genul acesta. De oameni care erau omorâți, de colegii noștri studenți, ca și noi, care părinții lor, familia lor au fost ucis. Și aveam vești, era o perioadă de genul ăsta de vești. În acel context, primesc un telefon de la un student, tot din Congo. Și îmi zice, Glenn, am o veste grea. Tatăl tău a fost ucis. Deci contextul este război, contextul este oameni mori, sunt vești de moarte și îmi vine această veste. Sunt un tânăr atunci și am avut impresie că mi-a căzut cerul. Nu știu să-ți explic cum m-am simțit atunci. Dar, de aceea este important să dezvolți o relație cu Dumnezeu și să pui preț pe ea. Să pui așa mulți preț, să fii gata să distrugi orice sau oricine vrea să distrugă relația ta cu Dumnezeu. Știu că sună dur, dar așa trebuie să o prețuim, relația noastră cu Dumnezeu. Să fim gata să distrugem oricine sau orice care vrea să distrugă relația noastră cu Dumnezeu. Bineînțeles, când zic să distrugem, nu mă refer pe dulce și nu distruge, de exemplu, persoane, nu în sensul de a le omori, dar, de exemplu, unele persoane care distrug relația noastră cu Dumnezeu, între ghilimele, îl distrugem în sensul că, de exemplu, luăm distante de la persoane respective. Dar e un exemplu, ca să nu fie interpretat altfel ce am zis. Din cauza acestei relații, vezi, sunt momentele unde contează ce ai făcut în vremea de pace. Contează ce ai făcut înainte să vină necaz. Contează dacă l-ai căutat pe Dumnezeu. Contează dacă ai învățat să auzi vocea Lui. Nu trebuie să-ți pui întrebare dacă vine necaz. Trebuie să-ți pui întrebare când vine. Și trebuie mereu să ne pregătim. Pentru că există această relație între eu și Dumnezeul meu,
când am primit această veste, eram cu un verișor, erau poate încă alți doi din Congo în apartament, eram la București. Am terminat, am zis, ok, da, n-am mai continuat discuția, am închis, m-am dus în camera și m-am pus pe genunchi. Și am rostit o rugăciune. Și de fapt, rugăciunea care am rostit sunt exact cuvintele unui om din Scriptura care și el se află într-un necaz. Și după ce am rostit această rugăciune, care a durat câteva secunde doar, imediat Dumnezeu mi-a răspuns. Da, uneori Dumnezeu răspunde imediat. Și răspunsul lui Dumnezeu a fost o voce interioară care mi-a zis: nu crede ce ai auzit. Du-te și verifică informații. Și m-am ridicat de pe genunchi. Am ieșit din cameră. Verișorul meu a văzut că ceva s-a întâmplat, că ceva nu erau pe fața mea, s-a văzut ceva. Și zice, Glenn, ce s-a întâmplat? Și eu zic, nimic. Și am ieșit din apartament. Pe atunci era telefoanele ăsta portocaliu, pentru cei care le-ați prins, ăsta publice, da, portocaliu. Asta le foloseam când vreau să sun în Congo sau în Franța. M-am dus, am sunat sora mea din Canada, sora mea din Franța și am zis, l-am sunat și nu le-am zis ce am auzit. L-am întrebat doar, aveți vești de la tată? Și ele au zis, nu. Zic, ok, cum ăsta băiat de aici știe că a murit tatăl meu, dar propriile mele surori, rudele mele, ei nu știu și ăsta știe. Ca să fiu scurt, modul cum Dumnezeu mi-a izbăvit din situația asta este că mi-a descoperit ceva care nu știam. Mi-a zis, nu crede ce ai auzit. Ok, când surorile mele mi-au zis, nu știu nimic despre tata. Eu zis, ok, probabil o să auzim despre. A trecut un an, aproape un an întreg. Nimeni nu știa nimic de unde se află tata. Și apoi ai tot auzit, a fost ucis în locul acesta, era îmbrăcat așa. Și mi se descrie exact una din îmbrăcămintele lui care avea. Și totuși Dumnezeu în taină mi-a zis, nu crede ce ai auzit. Și un an a început să mă rog pentru el. Adică m-am rugat pentru el, mă rugam și înainte, dar m-am rugat un an, cam un an, fără să știu unde era el. De ce? Pentru că în taină Dumnezeu mi-a descoperit un lucru ascuns. Mi-a zis, nu crede ce ți s-a spus. Da, acum aveam o dilemă. Zic, ok, bine, tu îmi spui să nu crezi ce mi s-a spus, dar care este omul timp de un an? Nimeni nu știe unde este și totuși există telefoane și internet și nici el nu dă de veste unde este. Nu cumva ce am auzit era adevărat. Și aici începe bătălia credinței. Seigneur. Dar mă rugam pentru el, mă rugam pentru el. De ce? Pentru că Dumnezeu mi-a zis ceva în taină. Nu crede ce ai auzit. Și aveam un grup de partașii atunci, când eram student, eram la Ploiești, Dumnezeu să-i binecuvinteze. Și le-am spus și le rugați-vă pentru tatăl meu.
Și ce am apreciat mulți ani după, am aflat că și frații mei au auzit asta, dar nu au repetat asta. Și eu fiind singur în România, la un moment dat am început să-mi fac tot fel de filme. Am zis, de fapt tot ceilalți știu că e mort. Dar nu vor să-mi spună că eu sunt singur aici în România și ca să nu fiu prea traumatizat sau ceva de genul, mi-ascund. Că tot timpul ziceam, dar unde e tata? Nu știm. N-aveți vești, nu știm. Nu știți nimic. Nu știm. Dar în taină Dumnezeu m-a izbăvit prin aceste cuvinte. Nu crede ce ți s-a spus. După un an întreg, deci nu vorbesc de o săptămână sau o lună, un an întreg unde nimeni nu știa unde era. Și unde erau tot fel de vești, uite, a fost ucis acolo, nu știu ce. Sora mea din Franța mă sună și zice, Glenn, cineva vrea să vorbească cu tine. Când iau telefon, era tată la telefon. Zice, Glenn, am ajuns în Franța, am vrut doar să zic că sunt bine, sunt în Franța, dar o să stăm mai mult de vorbă după, o să-ți iei vacanțe și o să vii și să ne vedem. Când o să ai vacanțe. Cum Dumnezeu m-a izbăvit de acest necaz, de această veste, mi-a zis lucruri care nu le știam. Mi-a zis, nu crede ce ai auzit. Dacă nu aveam această părtășie reală cu Dumnezeu, dacă nu credeam că Dumnezeu nu vorbește doar prin Biblie, vorbește prin Biblie, dar nu vorbește doar prin Biblie, pentru că același Biblie îmi spune, Duhul care trimite în noi vorbește. Deci nu poți să spui că Dumnezeu vorbește doar prin Biblie. Pentru că Duhul care trimite, Domnul Iisus zice, când va veni Mântuitorul, vă va conduce în tot adevăr, vă va aminti ce v-am spus eu. Deci da, Dumnezeu vorbește prin Biblie, dar nu numai. Și există situații unde ai nevoie Dumnezeu să vină să-ți descopere ceva în taină. Acum, dacă tu nu crezi că Dumnezeu face asta, deja, prin doar ce crezi, în anumite situații, ai semnat singur eșecul tău. Pentru că atunci când Dumnezeu trebuia să vină sau vroia să vină să-ți descopere ceva care nu-l știi, tu singur oprești lucrul respectiv pentru că nu crezi așa ceva. Am zis că o să fiu scurt, dar ok, o să încerc mâine. Dar am vrut să-ți împărtășesc această mărturie. Ce mi-a dat putere un an să continui să mă lupt cu credință și să cred că e undeva pe acest pământ. Și așa mă rugam, Doamne, nimeni nu știe unde este, dar Tu știi unde este. Adu-l la Tine, păzește-l, protejează-l. Și într-adevăr, prin ce a trecut, a avut nevoie de rugăciune. Dar nu aș fi putut să mă rog dacă aș fi crezut că este mort. Și de ce nu am crezut că este mort, deși totul în jur, în mod logic și rațional, spune acest lucru? Pentru că în taină Dumnezeu mi-a zis un lucru pe care nu-l știam. Mi-a zis, nu crede ce ai auzit. Îmi pare rău pentru copiii lui Dumnezeu care nu vor să învețe să audă vocea lui. Pentru că vei fi în situații unde vei plânge, vei striga și singurul răspuns, singura izbăvire este un cuvânt direct atunci din partea lui Dumnezeu, dar tu nu crezi în așa ceva. Și atunci te descurci. Cum oamenii din lume se descurcă fără Dumnezeu. Dar Dumnezeu nu vrea asta pentru copiii lui. Și închei zicând, învață să aud vocea lui Dumnezeu. Învață să auzi vocea lui Dumnezeu. Pentru că vor fi zile unde izbăvirea lui este vocea lui care îți descoperă un lucru care nu știi, un lucru ascuns. Dumnezeu să te binecuvânteze.